Ziua! Astăzi, după cum bine știți, secretara mea de stat, Simona Petre, este plecată în județele afectate de inundații, unde Guvernul României și Inspectoratul General pentru Situații de Urgență a luat o serie de măsuri pentru aceste inundații. Însă, dacă inundațiile au fost luate în ansamblu, trebuie să fim un pic prudenți, pentru că inundațiile afectează cetățenii. Un bărbat de 70 de ani și un alt bărbat de 79 de ani din Buzău, respectiv Neamț, au fost luați de vitulă și duși câțiva metri distanță. Ei au decedat după această vitulă, care i-a dus la distanță de câțiva kilometri. Două vaci sunt într-o localitate de acolo din județul Neamț, unde sunt izolate. 60 de familii sunt izolate în județul Neamț, potrivit informațiilor primite de la Simona Petre. Vă mulțumesc și vă doresc o zi frumoasă, vă doresc numai bine, vă doresc multă sănătate, la revedere, mulțumesc!